Autorul accidentului mortal petrecut sâmbătă noapte a fost identificat și dus la audieri. Acesta va fi reținut pentru 24 de ore, urmând ca instanța să decidă ce măsuri vor fi luate împotriva sa. După 3 zile și 3 nopți de la momentul la care a accidentat mortal cu mașina un biciclist, făptașul a fost identificat de autorități. Bărbatul de 39 de ani a fost dus la audieri. De altfel, autoturismul cu care s-a produs accidentul a fost indisponibilizat la sediul IPJ Mehedinți. De ce ai fugit de la locul accidentului? Ai omorât un om! Având în vedere accidentul rutier produs în data de 7 august 2021 pe DJ607B în localitatea Magheru, a fost identificat autoturismul implicat în accidentul rutier, acesta fiind indisponibilizat în curtea Inspectoratului de Poliție Județean Mehedinți. În cauză a fost stabilită identitatea unui bărbat de 39 de ani din municipiul Drobeta Târgu Severin, suspect că ar fi condus autoturismul în momentul producerii accidentului. Urmează ca suspectul să fie prezentat parchetului de pe lângă judecătoria Drobeta Târgu Severin în vederea dispunerii măsurilor legale. Polițiștii au reușit să-l identifice pe autor după ce au analizat imaginile de pe camerele de supraveghere din oraș. Inițial a fost identificat modelul autoturismului, după care, punând cap la cap indiciile, s-a ajuns la făptaș. Bărbatul va fi acum cercetat pentru ucidere din culpă și părăsirea locului accidentului.